Bună ziua, stimați internauți! Zi istorică pentru Carpodromul de la Corbu. Lotul național și internațional de crap e pregătit pentru mari capturi. Și-l avem în prim plan pe Rudolf, zis nepotul, Aurică, zis tehnicianul, Daniel, zis managerul, Iasminel, spaima nemțaicelor de peste 60 de ani, Sorinel, zis PlayStation, și Cocu, zis amprentă digitală. Eu zic că poate să înceapă această partidă extraordinară de pescuit la crap. Băieți, aveți nadele pregătite? Mama, cine mi-a făcut rost? Deci, vezi ce peștele dracu prinde noi azi? O să mă bată mama. Hai, v-am pupat. Fiți cu ochii pe noi, că nici nu știți ce pierdeți. La revedere!